Bună ziua, toată lumea, nu știu ce s-a întâmplat. Da, cât de curând o să părăsesc Vilgiu, că poate găsesc altul. Shit, holy motherfucker. Și vine seara și o strig. Holy fuck, holy fuck. Îmi duc. Nu chiar eu acasă, dar o să mai stau ceva timp. Îmi place castelul ăla, orice chestia aia. La culcare! Credeau că era un... Oh, ce frumos e seara! Dar e data asta să vedem pentru mobil. Acum. Foame nu e foame încă, credem. Un Enderman pe noi nu ne interesează. Chestia asta nu avem căul. Nici nu o să facem tundători de oi. Pentru că o să folosim mult prea mult. Uite. Sincer, mi-e frică să mă bat cu ei. Că-s 3 acolo. Că-s 3 acolo. Eu de 5 ori am pierdut contra Endermanilor. Unde e? Enderman. Voi urâți belgiurile? Nu prea. Bine. Bunele. What the fuck? L-ai luat și l-ai pus la loc. Mai știi videoclipul nostru vechi de ieri? Da. Din greșeală. L-am selectat greșit. Și? Buton de coș de gunoi prea aproape de butonul de share. Gunoi, idiot. Da. Era prea aproape de butonul de share. Cine îl pune atât de aproape, așa? Da, hai să mai facem unul. O să mai facem unul. Ce? Da, nu o să-l băgăm pe YouTube. Păi dacă l-am fer. Da, o să mai băgăm unul. Mă scuzați. Am revenit. O plecăm mobil. Dacă se ia de mine, eu n-am ce să fac. Bine. Hai că ne vedem puțin. Haide, mișcă-te. Oh my god, Enderman. Îmi frică să nu fie în spate. Nu a fost o idee bună. Deloc în siguranță. Asta e folosită. Ar fi
bine să mergem înapoi în lacul unde eram. Nu-i deloc plăcut. Nu-i plăcut. And fucking hell. Filmăm de 5 minute. Mai merge. Cam 11 minute. Cam așa. Și schelet. Am răcit puțin. Asta pot să călăresc. Un porc. Ce cauți acolo? Și ce drăguț! Ce drăguț! Mi-e frică. De dracu. Frate, încă seară, mi-ar prinde bine pat, dar n-am. Nu, unde să fac pat, nu găsesc pat. Ce? Holy motherfucker. Holy motherfucker. Da. E greu. Și ăla știe să se ridice, da. Abia aștept să treacă noaptea asta. Ah, frate, ce m-a speriat. Da. Mai sunt câteva minute. Aici dimineața imediat. Mă uit la lună. 8 minute am filmat. Am nevată dimineață, că mai avea puteri și se face dimineață. Și mă pii eu la fugă, Bine, nu iau la fugă, dar... Eu dau dificulty ca să nu mai fie mopi. 0. Difficulty 0. Acolo e seara, acolo e dimineața. Seara, am înțeles, 9. Mai avem mai 9 minute. Haide. S-a făcut dimineața! Mie. Te joci ceva? Da, filmez. Filmez. Da, lângă mine.
Wow. Villagerii știu să urce scările? Villagerii știu să ridice, să se... Aici. Am 10 minute. Ce să fac? Hai că din asta o să fac pâine. De am 8. Deci mai rămân cu 4. N-am ce să fac. Și, da. Pa, lume!